ducă la bun sfârșit ceea ce dumneavoastră. Eu v-am întrebat un lucru. Da. Deci știți câți soldați români au murit în primul război mondial? Au murit mulți. Și pot să vă promit că Partidul Unității Naționale cu siguranță vă va extrada acolo unde vă este locul. Da, eu am unicul regret, nu suntem într-o epocă în care aș putea să-i rup maxilarul individului, da. Octav, dar ce faci? Dar tu cum crezi? Iar meditezi. Las prostiile astea și hai să mă ajuți prin casă. Auzi? Știi ce i-a spus Ștefan cel Mare soției lui când a plecat la luptă? Ce? I-a spus în felul următor. Citez. Închide gura și dă-mi pace. Așa că te rog și pe tine, închide gura și dă-mi pace. Ia ca când am să plec de la tine, o să te las în pace. Ai noroc, sunt un gentleman și nu pot să-ți îndrept maxilarul pentru vorbele astea. Octav, eu înțeleg că tu cu politicienii ăștia te enervezi, stai toată ziua, dar vii acasă și doar asta faci. Și ce ai vrea să fac? Să duci și gunoiul, de exemplu. Dar ce, a venit Dodona în ospiție și nu mai vrea să iasă? Gunoiul, din căldarea de gunoi și hai mai repede, te rog. Dar de ce mai repede? A început să fugă, trebuie să-l prind pe scări sau ce? Pute, tu nu simți? Ba da, duște spală. Gunoiul pute. Spală și gunoiul. Octav, eu te rog frumos, du-te și du gunoiul ăsta odată. Bine, acuși o să-l duc. Și hai, te rog frumos, nu două ore ca data trecută. Dar păi dacă atâta durează antrenamentul, ce vrei să fac? Care antrenament? Tu crezi că eu iau sacul de gunoi și pur și simplu îl duc la gunoi? Eu când văd un sac în fața mea, trebuie să boxez măcar o oră jumătate. Atâta e antrenamentul. Și încă jumătate de oră ce faci? Nici un boxer profesionist nu s-apucă să boxeze până nu face o încălzire. Jumătate de oră am alergat în jurul președinției. Dar fă ceva, fă măcar ceva, orice. Bine, las că eu îmi spăl vesela. Nu, nu, hai, tu nu speli vesela. De ce, mă rog? Data trecută când ai spălat vasele, a trebuit a doua zi să mă duc să cumpăr seturi noi. Păi dacă n-am găsit mănușile de spălat vasele și am găsit doar mănușile mele de box, ce vrei să fac? Pac, pac. Eu am să plec de la tine și am să te las cu antrenorul tău. Du-te cel puțin și verifică dacă ei amici și-au făcut temele pentru mâine. Au istorie mâine? Nu. Și atunci ce vrei să verific? Matematica, de exemplu. La matematică fac istorie? Nu, Octav, la matematică fac matematică. Și atunci ce vrei să verific? Gata. Eu mă dau bătut. Vezi? De asta nu ești tu o soție bună. Poftim? În toată cariera mea de boxer nu m-am dat niciodată bătut. Mi-am întors maxilarul, mi-am rupt sprânceana, dar niciodată nu m-am dat bătut. Nu știu. În pat, de exemplu, arunci cam des prosopul. Ce-i drept, de parlament ești bună. Păcat că nu poți să îndrept maxilarul.